o carte cu 7 peceți, o carte sta închisă în mâna Dumnezeului Sfânt, în mâna sa întinsă. Și un înger puternic din ceruri striga: cine vrednic s-o poată deschide? Dar nimeni din ceruri, din jos pe pământ, n-a fost vrednic s-o poată lua. Nici înger din cerul înalt, nici sfinții care cântă, nici unul vrednic nu s-a găsit să ceară cartea sfântă. Dar deodată în picioare apare un miel ce părea înjunghiat și zdrobit, cu ochii în lacrimi de dragoste plin, pentru noi a murit răstignit. Vrednic este mielul ce-a fost junghiat să primească slava, slava neîncetat. Vrednic este mielul ce-a fost junghiat să primească slava, slava neîncetat. Din ceruri Iisus a venit, lăsat slava toată, și în lume, pentru că ne-a iubit, ne-a căutat odată, să ne spună că este un cer minunat și o veșnică viață în mărire. Și a murit pe calvar să putem fi iertați, minunată-i a sa mântuire. Vrednic este mielul ce-a fost junghiat să primească slava, slava neîncetat. Vrednic este mielul ce-a fost junghiat să primească slava, să primească slava neîncetat. Amin.